Ăla-i. Asta De cu sunet. Păi are sunet. Da. Sau ce la Daniel sunetul acum. So, you want to fight in Armored MMO? You want to beat the ever-living piss out of your opponent with steel weapons while wearing a full suit of armor? But wait, where do you even get armor? Well, here's a quick video that will guide you through what armor you need. Am murit. Dar serios, uită-te un pic la meciul complet. Ăsta e un meci de o oră. Deci chestia asta se întâmplă pe bune și vreau să se întâmple în fiecare țară. Vreau să existe chestia asta everywhere. În colțul hexagon, ce este hexagon? E cerc. În colțul cercului din dreapta, Nicușor Rădan. În celălalt colț al cercului, Daniel Băluță. Exact așa a fost bătălia de la Piața Unirii. Deci this is for real. Lăsăm la o parte aluziile că asta se întâmplă și la noi în țară. Aici în centru, la kilometru zero. Oamenii au săbii în portbagaj. Băi, au spus săbii și cu armura. Da. Dar până și arbitru trebuie să aibă cașchetă normal, din aia. Normal, pe dacă nu vrei să-și ia în freză. Săbilele astea pe bune. Nu sunt Asta e ascuțite. Jason Momoa? Sau e o clonă de pe Shane? E Jason Momoa de pe Shane? Cred că nu, dar nu e neapărat Shane, că e destul de realist. Mai Doamne. Ok. Chestia cea mai tare de săptămâna asta, Radu a găsit-o. Bravo, Radu. Nimic mai tare pe tot internetul ăsta. S-a stins internetul după ce am văzut mema săptămânii cu luptă în ring. Cu armura. Cu armură, așa cum se făcea pe vremurile bune, cu fier. Și chestia e că ei își fac armurile. Băi, nu cred. Există trade-uri între ei. Deci e complex jocul ăsta. Fantastic. Și chiar au și săbii. Au și sponsor. Cine îi sponsorizează? Sidex Galați. Da, exact. Sidex Galați. Probabil, nu știu, un combinat de oțel. Cult of Athena. Icon. Wow. Ce am putea să le dăm de pe gb.ro? N-avem, nu? Peciuri ca să și le pună peste. Ce? N-aveam avea. M-aș băga. Asta e un sport pe care l-aș sponsoriza. Să le brodăm scuturile. Da, asta. Chiar, aveți idee de sporturi ciudate la noi în țară? Dacă aveți idee de sporturi ciudate, băgați niște linkuri acolo în comentarii. Noi nu banăm linkurile. Nu banăm, băgați acolo pentru că chiar aș vrea să mergem la un astfel de eveniment și să sponsorizăm un sport inutil. Nu. Toți sunt sportivi, pentru că și jocurile pe computer au ajuns în... E-sports, clar. Clar. Ce a fost la Franța, la francezi? Jocurile olimpice. În Jocurile Olimpice, da. Bine, hai să mergem mai departe, pentru că avem pentru voi ceva, dacă ați văzut luptă în armură, data viitoare când comandați de pe Shane, s-ar putea să vă trebuiască armură. Pentru că s-ar putea să primiți în cutie așa ceva. Băi, e cringe. Și nu e singura. Adică, sunt vreo 8 cazuri în toată lumea, da. Ori cineva le vrea rău vieților oameni de la Shane, ori sweatshop-urile alea sunt undeva prin junglă. Exact, sunt undeva foarte departe, foarte retrase și se mai strecoară acolo niște vietăți, cum ar fi, de exemplu, scorpioni vii, care pot supraviețui până la o lună fără apă și fără mâncare, în caz că nu știai. Într-un bagaj în care nu știu cât aer au avut. Deci ăștia au rezistat la cală, pe vapor, pe unde au umblat. Da, n-au nicio problemă, sunt extrem de rezilienți. Pe de-aia rezistă în deșert atât de mult. Fantastic. Fantastic. Deci ce vedeți aici este o poveste absolut șocantă cu o persoană din Marea Britanie care a comandat ceva de pe Shane și a primit în colet un scorpion viu. Au chemat autoritățile, care au chemat la rândul lor un expert în scorpioni din Marea Britanie. Ca să nu mai zic, adică toate știrile astea în care curg în continuu prostii care vin de pe Shane, cum ar fi, de exemplu, hainele alea care îți provoacă cancer, pentru că au de 200 de ori mai mult mercur decât e în mod normal, rezidual. Da, v-am mai arătat noi aici croissantul, lampa croissant, care de fapt chiar era un croissant, și astăzi avem scorpioni. Așadar, nu vă mai luați chestii de pe Shane decât dacă, dar poate vă luați de pe Temu în cazul ăsta. Oh, boy. Doamne, cum au ajuns chestiile astea să ajungă atât de celebre. Și pentru că suntem la un podcast de tehnologie, recomandarea mea este să-ți faci cont pe Shane, eventual pe un telefon pe care nu-l folosești prea des, pe care să nu ai alte conturi, pentru că Shane este cam singura aplicație care citește tot ce se întâmplă în telefonul tău și celelalte aplicații. Pentru că el vrea să știe exact ce recomandări să-ți dea pe Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn și whatever. Maximul posibil. Da, exact.
Perfect. Dar avem pentru voi și o veste bună. Pentru toți cei care așteptau un semn, Cristofor Columb este cu adevărat înmormântat la Sevilla. Trebuie să încep cu știrea așa. Cristofor Columb a fost găsit. 400 de ani mai târziu după ce a găsit el America, sau 500 de ani, acum a fost găsit și el. Au făcut verificare cu carbon, Da. I-au identificat rămășițele și au zis, băi, el este Cristofor Columb. S-a întors înapoi acasă. Este o discuție întreagă în jurul lui Cristofor Columb în ultima săptămână. Oamenii de știință din Spania au confirmat într-adevăr că rămășițele din catedrala de la Sevilla îi aparțin lui, după 2 decenii de teste. 20 de ani au încercat să lămurească. Stai seama câte pipete au consumat ăștia? Câte plăcuțe au verificat la microscop? Acum, omul ăsta a călătorit și după moarte, puțină lume știe. De-a lungul timpului, rămășițele lui s-au plimbat din Hispaniola în Cuba, apoi în Sevilla, după pierderea controlului Spaniei asupra Cubei în 1898. Tu îți dai seama că fiecare a vrut să aibă o părticică din descoperitorul Americii? Da. Acum, moștenirea lui Columb este încă dezbătută și pentru că trăim în epoca asta woke, sunt tot mai multe țări care spun că... Asta woke. Păi da. Da, așa este. Așa, că ce a făcut Cristofor Columb a adus doar moartea și bolile când a ajuns în Americi. Pe de altă parte, Javier Milei a publicat săptămâna asta un videoclip în care sărbătorește moștenirea culturală adusă de europeni prin Cristofor Columb în America, după care mai sărit și activiști în capul lui. De obicei, nu reprezentanții ai indigenilor, ci niște oameni care sunt indignați în numele altor oameni care nu sunt de față. Toată lumea are dreptul la opinie, cum era și băiatul pe care l-am văzut astăzi pe la prânz pe TikTok live, care era de părere că toți cei care au cumpărat apartamente la Nordis sunt și ei țepari la rândul lor, că dacă erau oameni buni și cu credință în Dumnezeu, n-ar fi luat țeapă, știi? Nu cred. Hoții discriminează. Atenție, dacă ai credință în Dumnezeu și crezi și ești cinstit, nu o să te fură nimeni. Da. Nu. PSD-ul o să te evite PSD-ul fix pe tine. Fiecare are dreptul la opinie. Asta este democrația. Fiecare poate spune ceea ce gândește, chiar dacă nu este chiar corelat cu realitatea. Acum, că vorbeam mai devreme despre scandalul ăla cu PSD-ul și nu vorbim despre scandalul Nordisk, de care s-au detașat foarte repede, noroc că suntem în campanie electorală, că altfel nu știu dacă pica chestia asta, sunt plângeri penale și dosare pe rol în cazul Nordis de peste 2 ani. Și abia acum, în campanie electorală, Madame Vicol și-a dat demisia din comisia aia în care i-a blocat legile care ar fi trebuit să verifice Nordis și pe de altă parte și-a dat demisia și din partid și domnul Ciolacu spune că n-a fost cu ea în vacanță, nu o cunoaște, n-a vorbit cu ea, colegii din partid, tot e cu colegii, el candidează pentru că i-au zis colegii din partid, doamna a plecat fără să-i spună lui că e mai bine pentru partid și noi o să avem PSD după aceste alegeri, că așa a ieșit un studiu, un sondaj săptămâna asta, să iasă Ciolacu, dar el săracul n-a vrut, adică voi m-a spus, nu. Și din momentul ăla o să vedeți că ce s-a întâmplat săptămâna asta cu Nicușor Dan și Daniel Băluță va fi la ordinea zilei. PSD-ul va fi de neoprit după aceste alegeri. Va fi de neoprit, nimeni nu se va mai pune în calea lor. Hai să vorbim și de chestia aia, că adică l-am tras și pe Vlad acum, băi, am ajuns să vorbim ca la știri, dar sunt anumite chestii care ne revoltă și pe noi. Eu îi pusesem alt titlu de ceva de genul, bă, sunteți chiar proști? Sau ceva de genul. Titlul a fost ales de Vlad, a fost un pic mai finuț. Da. Ce s-a întâmplat aici mi se pare atât de aberant, pentru că ok, am înțeles, se profită de fiecare element, toată lumea profită în Cine perioada profită? asta. Zi cum ai văzut tu? Toți cei care au ceva de câștigat pe urma alegerilor vor profita de pe urma oricărei întâmplări posibile. Dar Nicușor Dan a câștigat deja alegerile, nu mai are o miză acolo. Da, dar mi se pare că el încearcă totuși să repare chestia aia bine și în partea cealaltă, ăștia din sectorul 4 mi se pare, încearcă să repare chestia aia pentru că oricum sunt niște bani mulți care vin de la stat și încearcă să ia banii respectivi și să facă o lucrare de mântuială. Asta este imaginea de ansamblu pe care o văd eu în momentul respectiv. În momentul de față. Mie mi se pare că vezi destul de bine. Dar hai să intrăm un pic în detalii. În detalii, pasajul de la Unirii este pe care să prăbușească. Nu e pe care să prăbușească. De foarte mulți ani.
nu este pe cale să prăbușească, este într-o stare avansată de degradare, dar Așa. nu este un pericol public. Nu? Facultatea de construcții l-a evaluat. Au zis acum câteva luni de zile că este... A zis Daniel Băluță chestia asta cu un expert care nu este autorizat. Vezi, am fost și eu slab informat. Pentru că de-aia este o manevră aici. Deci Facultatea de Construcții a făcut o evaluare Ok. a planșeului și a spus că există zone cu o stare avansată de degradare, dar nu prezintă un pericol public. Ok, deci încă rezistă. Încă rezistă. Bun. Dar fix înainte de alegeri, cât încă este Ciolacu acolo, PSD, Cineva trebuie să laude că l-a reparat. nu doar că să se laude cineva că Și l-a să ia reparat, banii. să ia banii, pentru că miza sunt peste 800 de milioane de lei, Așa. doar la prima strigare. Dintre toate sursele de finanțare pe care primăria sector 4, care vrea să facă această reparație ca să salveze bucureștenii, de unde crezi că vin banii aia? PNRR, fonduri europene, vreo colectă, ceva, fonduri proprii? Nu, de la guvern. Adică de la cine? De la noi. De la toată țara. Deci, premierul Ciolacu... Deci se bat între ei, adică se bat cu ăia care vor să repare ca lumea pe bune, pentru că vor să ne fure bani în continuare, nu? Șmecheria care este? Atunci când dai contracte Da. din banii statului, Da. Curtea Europeană de Justiție, Parchetul European, Căve și toți ăștia, nu au cum să te investigheze pentru că sunt banii tăi. Da, corect, se împart în familie, cum ar veni. N-au jurisdicție. Da. N-au cum să vă verificăm noi. Aveți DNA, aveți DICOT, să vă Da, căutați da. voi acasă. Da. Dacă ar fi fost fonduri europene, licitația trebuie să fie transparentă, da? Și firma care ar fi făcut lucrarea asta ar fi fost una care să aibă istoric cu astfel de lucrări, care să aibă competență Care și să care aibă să se concureze cu responsabilitate. alte firme pe baza unui cai de sarcini foarte Și transparent. trebuie să aibă responsabilitate în fața oamenilor pentru lucrarea respectivă. Exact. În cazul ăsta firma se numește Erbașu și Ok. este una dintre firmele am care înțeles. câștigă foarte multe contracte în zone... Acum ați înțeles ideea? Da, am înțeles ideea, Ok. da, corect. Mai clar Am înțeles. acum? Da, trebuie să încep de la început cu... Da. Asta este problema. Deci, din experiența mea de jurnalist și de pe partea asta de investigație, când auziți de lucrări făcute din bani de la guvern sau din fonduri proprii, ceva acolo nu este foarte în regulă, pentru că guvernul, într-adevăr, poate să aloce banii în regim de urgență. Tocmai de aceea aici se presupune că ar fi o anumită urgență, tocmai de aceea nici măcar autorizația de construire nu este legală, pentru că pentru a putea construi acolo, Băluță de la sectorul 4 și-a luat autorizația de construire de la sectorul 3. Bă, tu înțelegi? Dar nu înțeleg care e treaba cu sectorul 4 și sectorul 3. Nu înțeleg. Adică miroase fântâna arteziană din centru, de la Unirii până sectorul 3. Terenul ăla a fost mutat cu câteva zile înainte din proprietatea primăriei generale la Apele Române. Ăștia au schimbat proprietarul în acte. Păi tu înțelegi cât de puternic e PSD-ul? Sunt foarte multe instituții băgate în chestia asta, după care polițiile aproape s-au bătut unele cu altele și jandarmeria și poliția Bucureștiului s-au dus acolo și s-au uitat unii la alții. Acolo suntem, deci dacă Când? pentru că cei mai mulți dintre noi nu vor fi ieșit la vot, eu o să votez, dar mulți dintre cei care ne urmăresc nu cred că vor vota pentru că se simt dezamăgiți, pe bună dreptate, vor conta foarte tare voturile din Giurgiu, Telorman, Uleiul, făină, toate alea, spaghetele. și ce să mai PSD-ul dau. va fi din nou la putere. PSD-ul va câștiga din nou. După ce va câștiga PSD-ul din nou, dacă acum în campanie electorală abia mai aflăm câte ceva, că în rest e liniște prin toată presa, numai în ultima săptămână am aflat niște chestii de m-am zbârlit. Ai auzit un caz cu niște copiari și la Cluj? Unde ai auzit? Încerc să mă gândesc foarte bine pentru că A poate scăpat, sursele a fost mele ceva nu pe... Deci după câteva zile, după ce s-a întâmplat, a apărut ceva pe un grup închis, dar nu a fost preluat de nimeni din presă. M-a căutat cineva din Cluj să-mi spune, zice, este incredibil. S-a întâmplat într-un spațiu public, în mall-ul n-am din auzit, Cluj. n-am citit undeva. A fost într-adevăr intern. Nu știu, WhatsApp, Facebook, ceva de genul. Da? Și apoi, cazul Nordis, iarăși, nu prea a ajuns pe televiziuni. Și multe altele. Adică sunt o grămadă de chestii care nu ajung la TV, nu ajung în presa clasică, care e fix cu botul pe labe. Faptul că a fost huiduit Ciolacu la Ploiești, pe stadion, n-a apărut nicăieri în presă. Mergem mai departe. Ce-i de făcut? Să votăm, singura soluție. Așa. Hai să mergem un pic la export, pentru că mai avem nebuni. Coreea de Nord și-a bombardat drumurile, nu o să vă vine să credeți. Bine, acum nu că aveau cine știe ce drumuri, dar au bombardat legăturile lor rutiere cu Coreea de Sud. Okay. Sud.
într-un semnal către populația lor că trebuie să se pregătească de o posibilă invazie de la sud. Asta în condițiile în care, fix zilele astea, a ieșit la iveală, serviciile de spionaj ucrainene au descoperit că cel puțin 3.000 de militari din Coreea de Nord se antrenează undeva prin Mongolia pentru a fi trimiși în Kursk, în Rusia, ca să lupte cu ucrainenii, alături de Rusia. Știi faza aia că așa începe. Bă, mulți proști sunt pe planeta asta. Da. Știi cum e zicala aia, nu te pune cu prostia pentru că are experiență. Da. Coreea de Nord și Coreea de Sud oricum sunt separate de una dintre cele mai fortificate granițe de pe planetă și cu toate astea ce au făcut cei din Coreea de Nord este un semnal clar către cei din Sud că ne frică de voi, să nu cumva să veniți aici, sau poate că este mai degrabă un semnal în care vor să arate că lumii, că încă o dată Occidentul vrea să ne invadeze. Ei Dar practic își țin populația de zeci de ani. Dar nu este cei din Coreea de Nord, pur și simplu sunt câțiva acolo care probabil pot suge la nesfârșit din resursele aproape secătuite ale unei țări și ale unui popor, pentru că ei sunt câțiva și pot trăi liniștiți până la adânci bătrâneți, până o să crape, că nu e nevoie de prea mult, știi? Ei nu au planuri de a reconstrui țara respectivă, nu au planuri de a îi face pe oamenii aia să fie mai înțelepți, să învețe, să mănânce, așa mai departe. Deci este iarăși orgoliu unui nebun. Cel puțin un nebun, pentru că sunt mai mulți care lucrează împreună toată povestea asta și în același timp avem escaladări și în sudul Libanului, dar mai nou libanezii au început să fie turbați pe Hezbollah, că militanții Hezbollah au început să se ascundă printre creștini și deja avem prima localitate creștină din Liban în care a căzut o bombă izraeliană care vâna un lider Hezbollah. Dar n-aș intra în chestia asta, sunt convins că subiectele astea sunt prea lemnoase și par suficient de departe. Între timp însă Lituania, dacă am citit bine, se pregătește și ea să-și detoneze podurile în cazul în care intră rușii. Ai auzit de asta? Nu. Nu? Nu. Lituania. Țările Baltice. Nici măcar nu au prea multe forțe la graniță, dar cu toate astea, cei din Lituania își au măsuri de prevedere. Majoritatea țărilor care au graniță sau sunt în zona în apropierea Rusiei își au măsuri de prevedere în caz de ceva. Ca să faceți o idee, cam așa arată, da? Deci, asta e Lituania și este separată de Rusia prin Belarus. Deci nu au graniță directă, da? E mai aproape cu Latvia. Letonia. Cu Letonia. Așa, deci în toată povestea asta, oamenii ăștia din zona aia și-au măsuri de prevedere pentru că le este teamă, și-au mobilizat populația, și-au măsuri de prevedere. La noi, între timp, ne luptăm noi între noi la Pasajul Unirii. Mai avem o știre internațională. Ar fi multe știri internaționale, dar una dintre cele mai interesante care ni s-au părut și un pic high-tech. Marea Britanie are un plan pentru persoanele cu supraponderale. Are o problemă. Bine, acum sunt multe țări care au astfel de probleme, dar Marea Britanie are un plan. Oamenii care nu au job, șomerii din Marea Britanie, ar putea să primească injecții care să-i ajute să slăbească pentru a se putea întoarce la muncă. I'm not making this shit up. 25% din adulți sunt obezi, ceea ce este enorm. Unul din 4. Obez înseamnă nu gras, mult mai gras, atât de gras încât nu te poți mișca și ai nevoie de cărucior sau Nu, obezii se mai pot mișca, nu sunt lipsiți de mobilitate, dar într-adevăr se mișcă mai greu. Supraponderali sunt aproape 38%, adică mai mult de 1 din 3. Dar nu obezi. Supraponderal înseamnă undeva peste 15 kg de grăsime, în plus față de greutatea normală a corpului. Eu sunt, de exemplu, undeva la 11. Ok. Pe acolo. Acum nu o să judec pentru că eu am fost acolo. Dar, da, și eu am fost acolo și eu am fost la peste 15 și e nasol. Da. Guvernul va cheltui niște sute de milioane de lire pe proiectul ăsta prin care încearcă să-i ajute pe oamenii ăștia să se întoarcă la muncă. Pentru că, într-adevăr, am ajuns la punctul la care oamenii care nu au bani destui mănâncă chestii hipercalorice și de slabă calitate și din cauza asta
Iau prea multe E o kilograme. problemă pe care au creat-o ei însăși din păcate, pentru că welfare-ul, adică ajutorul social în Marea Britanie, este dat pentru oricine nu poate munci. Și e corect să fie așa. Da. Problema este că, la fel ca în orice altă țară, ajutorul respectiv social este dat pur și simplu ca și banii și îi lasă să se descurce cu cum pot ei. Este destul de mic, prețurile au crescut și atunci ei își vor permite doar chestii... Fast food. Sau mâncare hipercalorică. Fast food-ul nu mai e chiar atât de ieftin. Și asta e drept. Din păcate. Și acum, hai să mergem mai departe, că se leagă bine cu ce am mai postat noi în ultima săptămână. Mă bucur că ați primit atât de bine interviul cu doamna doctor Alexandra Mircea, cu care am stat de vorbă despre dinți și nu mă așteptam să aibă mare succes, dar a plecat destul de bine. Nu va rupe recordurile. E genul ăla de interviu cu foarte multă valoare și foarte multă informație, care nu o să facă trending sau o să rupă norii. Dar dacă vreți să înțelegeți de ce vă doare capul, de ce aveți durere de spate sau cum se pierd dinții sau cum o să ne punem muguri de dinți, ăsta este interviul la care trebuie să vă uitați, pentru că eu am mai stat de vorbă cu Alexandra de mai multe ori în legătură cu interviul ăsta și amândoi ne-am făcut research astfel încât să putem aduce oamenii la zi pe tot ceea ce înseamnă partea asta de dinți, pe informație cu adevărat folositoare, pentru că se întâmplă niște chestii la care pur și simplu îți stă mintea când afli dacă nu auzi de la un specialist. Sunt multe chestii care circulă pe internet, alea care sunt cu adevărat relevante sunt acolo, pentru că am auzit, spre exemplu, inclusiv studii despre probleme cardiace care pleacă pur și simplu de la dinți. Îți vine să crezi că poți face infarct de la dinți? Infecțiile care sunt în zona gurii și în zona dentară și problemele care sunt acolo cu maxilarul, cu poziția lui, îți afectează tot, de la somn până la, cum zice și Alexandra, dureri de cap, de spate, până și durerea de maxilar pe care o ai atunci când mesteci sau dimineața nu este normală. Sunt multe chestii folositoare în interviul ăla. Vă încurajez să-l vedeți pentru sănătatea voastră. Chiar dacă voi nu vă știți cu probleme de dinți, chiar dacă vă spălați deja pe dinți, ar putea să aflați câte ceva și despre cum ne spălăm greșit pe dinți, cred că 90% dintre noi. N-am învățat să ne spălăm corect pe dinți și cei care au învățat să spele corect pe dinți, câteodată n-au chef să spele corect pe dinți. Dar știi că o perioadă de timp m-am spălat și eu cu periuță electrică și după aia am uitat de ea. După interviu m-am întors. Da, eu folosesc doar periuța electrică, pentru că nu mie, să spun sincer, nu mi-a plăcut niciodată să mă spăl pe dinți, dar știu că folosind-o pe aia 1 minut este echivalentul a 3 minute cu aia normală și it's better than nothing, știi? Merg pe teoria aia. Știu că nu e perfect, nu suntem perfecți. Există anumite periuțe care au program. Da. Și am mai prezentat eu mai de mult. Toate vibrează. Până și la de 100 de lei ieftine vibrează la 1 minut să-ți spună că ți-ai făcut periadul. Și toate, unele dintre ele au LED care îți arată când apeși prea tare, că nici nu trebuie să apeși prea tare. Există unele însă care au niște aplicații care urmăresc accelerometru și îți arată dacă ai acoperit bine toate zonele. Pentru că te speli un pic aici, te speli un pic, dar s-ar putea să fie zone în care nu te-ai spălat. Deci, documentați-vă un pic dacă vă pasă, dacă vreți să îmbătrâniți cu dinții voștri. Și apoi... Cel mai bine, asta cu documentatul este mult mai simplu decât credeți. Mergeți să faceți un detartraj la un dentist, pentru că orice dentist, realist vorbind, o să vă spună cum să vă spălați corect pe dinți. Un detartraj verifică și dacă aveți probleme gingivale, dacă aveți situații pe care nu le vedeți și nu le observați, dacă vă uitați în oglindă, și învățați să vă spălați pe dinți corect. Băi, nene, te uiți imaginile alea de pe net cu oameni care ajung pentru prima oară în viața lor la detartraj? Tu ai văzut canalul băiatului ăsta? The Dentist? Da, deci ăsta a trecut prin toate chestiile posibile. Mai ciudățel el așa un pic, poate și de are succes. Ok. Ăsta o să explice tot. Dar și Alexandra Mircea are canal de YouTube, apropo, puteți să urmăriți. Știu că este și ea destul foarte apreciată. Am văzut niște reacții foarte bune la comentarii de oameni care o urmăresc deja. Ia uite. Și zâmbește tot timpul. Este foarte expresivă. E foarte faină. Bun. Dar ai văzut imaginile alea de pe internet cu oameni care își curăță tartrul pentru prima oară? Păi, dar tartrul nu ar trebui curățat de către oameni acasă. Și la dentist. Nu acasă, la dentist. Așa, da. Am văzut niște imagini în care când le dă jos tartrul, mai rămâne jumătate din dinte. Da, este horror. Deci arată într-un fel. Alea sunt totuși excepții de la regulă. Nu e chiar toată lumea așa. Ți-ar vedea.
Ar fi prea vizibil. Ok, hai mai bine să virăm către tehnologie, pentru că săptămâna asta am testat foarte multe chestii, am postat foarte multe, avem un ritm foarte bun aici la montaj la noi și am o veste pentru voi, nu puteam să-l las pe Radu singur, m-am întors și eu pe Pliabil. Bravo, George. Bravo, George. Adică nu se putea. Ia un pic să văd. Ăsta e V3-ul? Ăsta e V3-ul, da. Frumos. E frumos. Și clicul ăla. E exact ce trebuie. Are un click aici. Este exact cum a zis Paul Gray. Cea mai scumpă piesă din tot telefonul e balama, nu ecranul. Click-ul ăla este Da. foarte frumos. Asta este cel mai subțire și mai performant pliabil de pe planetă și atunci, superlativ. Mi-a plăcut, nu m-am putut abține. Partea mișto la telefoanele astea, apropo, este că sunt suficient de bine gândite să nu se strice balama intern, decât dacă exagerezi și o forțezi și o dai peste cap și doar, de fapt, nu sunt sigur la toate dacă display-ul ăsta din față mai e din sticlă. Pentru că ăsta sigur este policarbonat la interior și nu se sparge. Nu doar că nu se sparge, are un tratament anti-zgârietori și ăsta de aici l-am lăsat prin geantă, că s-a atins cu o grămadă de chestii. Aici. Și folia asta este self-healing. Am avut o grămadă de zgârietori pe ea și au dispărut. Cred că și a mea. Ba nu, că deja am îl întrețin profesional, cum ne-a învățat Radu. Deja am uzat-o, da, destul de tare. Eu l-am întreținut profesional. Deci îl folosesc fără husă. Îmi place e atât de subțire. Mergeți să vedeți clipul, pentru că în același clip în care am vorbit despre Magic V3 am vorbit și despre Pad 2. Pentru că la un sfert din prețul lui Magic V3 poți să ții o tabletă de 12,3 inch, Radu, care e blană. Deci m-am jucat pe ea, am făcut productivitate, am și scris un pic, am desenat, că nu știu așa de priceput. Nu știu ce mai pot să mai cer de la o tabletă în 2024-2025. Nu știu ce ar putea să-i pun în plus. Uite ce subțire marginea. Cel mai nou procesor, 12 GB de RAM, 256 de GB de stocare. Da, am și unul. Tu ce ai testat? La fel, 12 GB de RAM, 256 de GB de stocare minim. Ok. Și este extrem de ușoară, are și display-ul la mat. Paper Mat. Da, 12X-ul. Deci în momentul ăsta pe Android, cele mai bune tablete vin de la Honor și de la Huawei, ca să înțelegeți. Ne place sau, cum să zic, sunteți sau nu de acord, vă plac sau nu vă plac mărcile astea, cam aici stăm în momentul ăsta la capitolul tehnologie. Dar n-ai cum să te bați la 5-600 de euro să ai tabletă, să vină și cu tastatură, să vină și cu creion în pachet, cu baterie de 10.000? 10.000. Deci uite aici, asta este Magic Pad 2, vine cu pencil, vine cu folio, vine cu tastatură și baterie de 10.000 și un pic și se încarcă cu 66 de W. Ce mai vrei? O cameră mai bună pe partea din față. Ai deja Full HD. Te răsfeți. Ok, o cameră și mai bună pe camera din față. Sunt convins că cei de la Honor o să se uite și la chestia asta și o să zică, ce mai vreți, mă? Bine, mă, cameră 4K pe față. Nu neapărat. Nu neapărat, dar ceva pe acolo, să placă la toată lumea, știi? Da, exact. Cum v-am arătat chestia aia cu camera magnetică de pe laptopurile lor, de la IFA, cool. De la Berlin. Aia e cool. Bun, hai să mergem mai departe. Avem multe noutăți din internet și tehnologie astăzi, dar înainte să mergem mai departe la tehnologie, trebuie să le dăm kudos sponsorilor noștri din această săptămână, care susțin activitatea noastră. În primul rând, voi care cumpărați de pe Gadget Boutique, de pe gb.ro, vrem să vă mulțumim pentru asta, dar poate aruncați o privire și pe winwin.fit, unde avem tot așa produse noi. Eu tocmai ce am mai lins un baton de la Lorena, ca să poți intru repede. Nu mai fă poftă în ciudă în poftă. Deci a luat o cutie de batoane și a dus la sală și toată lumea a sărit pe ele. Mi se pare normal. Mi se pare normal. Asta mi se pare cea mai tare chestie. Poți să-i bucuri oamenii când le este foame să le dea chestii de genul ăsta. Batoane, suplimente, inclusiv proteina asta vegană care este vedetă pe site și am mai pregătit și fetele niște produse noi acolo din câte am văzut. Cele de la Food Spring. Nu-i testăm acasă, sunt foarte bune. Și creatorii acestor două site-uri frumoase se numesc Coffee House. Lucrăm cu Coffee House la magazine. Dacă vreți să faceți magazin online în 2024-2025, faceți-le pe Shopify, nu stați pe gânduri, nu vă complicați. Stați de vorbă cu cei de la Coffee House fără niciun fel de reținere. O pachete care încep de la 1500 de euro pentru un magazin online la cheie, pe o platformă solidă care vine cu tot ce ai nevoie ca să pornești de la zero și apoi să scalezi până unde vrei tu. Uite câte magazine lucrează deja cu... Suntem și noi acolo pe listă frumos și se dezvoltă. Sunt foarte faini oamenii ăștia și am de gând să le mai dau un proiect pe cap. Că mai lucrez la o chestie. Inclusiv asta, nu? George.ro
Da, tot cu ei este făcut. Pentru cei care ne-au întrebat, încă nu avem o dată precisă pentru a 3-a ediție Curiosity Summit. Am mutat-o din toamnă pentru că nu ne ieșeau anumite proiecte la care lucrăm. 2 invitați nu aveau cercetările finalizate și, sincer, una din chestiile pe care vreau să le arătăm în premieră e șantierul la care mi-a venit acum ultima chestie. Am venit o cameră cu ei. O să vă arătăm chestii mai încolo. Vă dau doar așa un pic de teaser. Merită să urmăriți george.ro, dar o să vă anunțăm noi din vreme când vă puteți lua bilete. Alte recomandări săptămâna asta mai avem ceva nou și interesant de la Sennheiser și pentru a vă arăta de ce sunt în stare cei mai buni pe sunet, punct, pentru că și noi folosim, coincidență sau nu, microfoane de la Sennheiser. Sennheiser, corect. Și apropo, să vă zic o chestie. E o diferență de 10 ani între microfoanele astea și se aud exact la fel, arată aproape identic. Da, asta l-au făcut un pic mai mic și mai ușor, că au zis că e nevoie. Da. Și au pus baterie, mi se pare, integrată în el? Nu. Nu, are tot cu baterie. Mecanismul un pic altfel și un pic mai scurt. 10 ani mai târziu, Sennheiser face microfoanele aproape identice, nu au nevoie să schimbe. Dar uite-te la monturile astea, nu ți se par că sunt extrem de similare? Ba da, fix aceeași chestie. Da. Aceeași fabrică de prin Germania. Anyway, dar avem ceva și mai tare de la Sennheiser și tocmai de aceea am mai dat o tură prin showroom-ul prietenilor noștri de la avestor.ro. Am preluat din nou legătura aici în showroom-ul Avestor. Suntem aici de desubt unde nu există semnal la telefonul mobil și cred că asta este o idee bună. Da, e pentru că faci audițiile un pic, te concentrezi pe ce ai venit să faci. Dacă nu te legi la Wi-Fi, ești deconectat de restul planetei și nu o să știi cum a trecut toată ziua, dar ne concentrăm în continuare pe calitatea sunetului și pe tot felul de soluții și astăzi avem pentru voi ceva foarte interesant pentru orice fel de cameră mai mică sau medie. Da. Și Andrei, trebuie să spun un secret. Eu am fost de față când frații Sennheiser au lansat Ambeo primul soundbar. Și mi-am făcut selfie cu ei. Da? Da. Și care au fost impresiile tale? Mi s-a părut foarte tare soundbar-ul, un pic mare, prin comparație cu ce se mai întâmplea pe piață, dar după ce mi-a explicat toată tehnologia de la bord, am rămas gură cască. Adică atunci când Sennheiser se apucă să facă un soundbar, da. Wow! Și acum, după ce am văzut Ambeo Max, nu? Da, Ambeo Max, fratele mai mare al lui Ambeo Mini. Acum îl avem și pe Mini. Îl avem și pe Mini. Ambeo Mini e un soundbar foarte fain despre care pot să-ți vorbesc din experiență proprie pentru că e cel pe care îl folosesc și eu acasă. Într-o încăpere destul de mică. Eu l-am conectat la un televizor, îl folosesc și pentru muzică, îl folosesc și pentru filme. Și nici nu simt, în spațiul pe care l-am eu, nu simt nevoia unui subwoofer. Okay. Cu toate că ai și opțiunea unui subwoofer Ambeo. Pam. Se văd și separat. Da, sigur că da. Însă eu consider că soundbarul ăsta micuț este excepțional pentru o încăpere micuță și pentru situațiile alea în care nu vrei neapărat să dărâmi toate tablourile de pe perete cu basul și așa mai departe, cum aproape că e capabil să o facă Ambeo Max, care are un bas foarte puternic și o redare intensă. Ce îmi place la el este că decodează în situația în care, de exemplu, ai Netflix Premium, decodează toate aceste formate Dolby okay. Și le redă într-un mod excepțional. De pe telecomandă poți să selectezi ce situație de audiție ai, dacă e film, muzică, joc și așa mai departe. Și cumva îți și mapează camera prin aplicația Sennheiser, îți face un mapping al încăperii și știe cum să direcționeze sunetul astfel încât să simuleze un sistem de boxe surround. Nu este ideal, dar este cea mai bună alternativă, mai ales dacă ești chiriaș, într-o cameră suficient de mică, nu trebuie să te apuci să tragi cabluri ca mine, să bubui pereții. Avem noi o experiență de genul ăsta, încercăm să facem un Atmos la Casa Veche, Casa Bucnici 2, însă și eu, spre exemplu, până să apuc să colaborez cu voi, mi-am dat seama totuși că în șantier aș putea să o fac, dar dacă era la gata, nu m-aș fi stresat, aș fi mers direct pe un soundbar. Hai să mergem oamenilor foarte repede despre Mini, 2-3 vorbe. Cam așa arată. Avantajul este că poți să o pui oriunde, indiferent de încăpere. Conectorii nu sunt foarte mulți, dar sunt aia care trebuie. Ai un HDMI cu audio return control. Asta înseamnă că o să și ia sunet din televizor. HDMI, asta cu ARC, partea de setup, de reset, nu trebuie să știi mari lucruri despre chestia asta, pentru că odată ce ai mufat-o, își face treaba. O să ajungi foarte rar să ajungi să apeși aici pe butoanele astea. Confirm. Nu, acum că ai vorbit despre butoanele acestea tactile, mi-amintesc că niciodată nu le-am acționat. Telecomandă, mostly folosesc
direct aplicațiile sau telecomanda televizorului. Iată. Pentru că funcționează cu telecomanda televizorului fiind pe ARC, dar dacă vrei tu poți să îl folosești pe post de boombox pentru care are Bluetooth și poți să-i dai intrare pe Bluetooth din telefon. Ai făcut vreodată chestia asta? Nu, pe Bluetooth niciodată nu. De obicei streaming Spotify, Tidal direct. Exact. Poți să faci streaming direct din ea, așa este șmecheria. Pe Bluetooth se mai pierde un pic din calitate. Exact. Oricât de bun ar fi acel Bluetooth, conectivitatea Wi-Fi ajută cel mai mult în astfel de situații. Acum, le recomandăm oamenilor totuși să-și iau un subwoofer, că e un pic micuț. Pentru ăsta micuț, subwooferul e o opțiune validă, într-adevăr. Atunci când vrei să-ți faci un setup home cinema, recomandarea ar fi să-ți iei un subwoofer. Personal n-am optat pentru unul pentru că ajung și destul de rar să mă uit la filme și nici nu e contextul neapărat cu bloc vecin și așa mai departe. Nu cred că m-aș putea bucura la nivelul la care vreau eu de acest subwoofer, în mod specific. Ce vrea să spun Andrei? Că el e civilizat și nu vrea să dea tare. Încerc să fiu cu bun simț. De-aia v-am spus că este soluție și pentru la bloc și pentru atunci când ești în chirie și vrei să păstrezi bunele relații cu vecinii. Avantajul unui soundbar este că o să se preocupe cel mai bine de boxa frontală. Practic, incinta frontală, sunetul va veni direct către tine și vei auzi dintr-o dată mult mai clar decât poate să-ți dea televizorul. O să ai și partea de stereo și o să simuleze și partea de surround. Și asta face să zicem așa, un soundbar de bună calitate atunci când este și făcut corect. Corect. Trebuie să spun, din aplicația Sennheiser ai câteva demo-uri atent croite pentru soundbar-ul ăsta ca să vezi de ce e el în stare cu simularea cu aceste difuzoare virtuale care simulează un surround și e excepțional. Am și pisică și în momentul în care auzeam sunetele de păsări și toată mișcarea asta și circularitatea sunetului, la un moment dat, fără glumă, chiar ca și în reclamele pentru Ambeo, pisica a început să se uite în jurul camerei căutând păsări. Exact. Deci își face treaba foarte bine. Știința de la Sennheiser, pentru că vine vorba de sunet, este acolo și dacă vrei experiența dusă la nu un nivel mai sus, vreo 4 niveluri mai sus, poți să-ți iei Ambeo Max, care o să înlocuiască cu succes pentru majoritatea situațiilor din țara asta orice fel de sistem surround cu un singur soundbar. Acolo subwooferul este opțional. Acolo chiar este, da. Poate dacă ai un spațiu foarte mare, atunci e într-adevăr o opțiune. Să nu încheiem până nu le spunem oamenilor prețurile? Sigur. La momentul de față, pentru Sennheiser Ambeo Mini avem un preț de 2499 pe site. Not bad. Pentru fratele mai mare, Ambeo Max 7999, 7999. Se justifică. Se justifică, pentru că nu-ți mai trebuie nici subwooferul, nu cum ziceam. Și ai Ambeo Sub la 2899. Așadar, decide tu care se potrivește pentru tine. Dacă vrei să aveți și mai multe soundbar-uri și mai multe soluții interesante și căști de la Sennheiser despre care am mai vorbit aici, mai urmărește-ne și în următoarele ediții din Curiosity. Andrei, mulțumesc! Mulțumesc tare mult, George! Și dau legătura înapoi în studio? Și am revenit în studio cu drone. Avem drone. Mai vrea cineva drone? Again. Uitați-vă la ele, sunt frumoase. Dacă locuiți în Statele Unite, uitați-vă de 2 ori, că s-ar putea să nu mai vedeți în curând. Bine, DJI e oficial semi-banat pe acolo. Da, mai au nevoie de zona aia de agricultură și de recunoaștere cu camere de termoviziune și chestii de genul ăsta. Și americanii încă, dronele lor încă nu sunt la fel de performante, n-au autonomie la fel de bună, bateriile sunt de 2 ori mai mari. Și e complicat acolo. Dar avem drone noi, avem un Air 3S, iarăși o dronă de mid-range, care teoretic are performanțe mult mai bune la luminositate slabă. Ceea ce e bine. Poți filmezi mai mișto noaptea. Ok. Văd că modulul de cameră este mult mai serios decât ce am văzut până acum. Ce e nou față de generațiile anterioare, Radu? Au în primul rând ăsta Return to Home, care funcționează foarte bine pe timp de noapte, pentru că ăla se bazează așa pe contrast. În varianta inițială, și au un senzor de 50 de megapixeli de 1 inch și au un alt senzor de 48 de megapixeli de 1 pe 1 pe 3 inch cu zoom de 3x. Partea de fotografie s-a îmbunătățit, bineînțeles, pentru că telecomanda a rămas cam la fel, corpul dronelor e more or less cam identic și combo-ul care vine cu filtre acum. Și cu, bineînțeles, cele 3 baterii, dronă, controller și 6 perechi de elici. Cred că sunt doar... Da, sunt 3. 2 perechi de elici, scuze. Ok. Deci, avem o dronă mișto. O dronă foarte mișto care să plece de la vreo 1000 și ceva de dolari, 1000 și ceva de euro pentru combo.
Luați-vă cu controller, e important. Dacă puteți cu controllerul ăla cu display, e și mai mișto pentru că... Nu vă mai complicați cu telefonul, Exact. dar o să crească sensibil prețul. Aplicația DJI Fly tot timpul vrea să facă un update fix înainte de zbor. Mă, ea verifică după update, dar... Poți să dai și ignore. Poți să dai și ignore, nu poți să treci peste ea. Da. Apropo, chestia asta e la limita de 250 de grame, de-aia există Nu. aceste. Aero mi se pare că e la 700 de grame, e mai Nu măricică. cred. Să nu greșesc, dar da, e măricică. Nu e aia cea mai mică. Nu, e mini. Ai minim. Scuze, gata. Ok. Aero este cumva Mavic-ul a rămas varianta de top, cum ar veni, la capitolul stabilitate, Ok. și Aero este sub Mavic, Pe partea comercială. puțin peste mini. Pe partea comercială, da. Dar dacă s-a puțin mai găsești și Inspire pe aici, pe acolo. Care Mavic-ul și Aero sunt cam aceeași ca dimensiune, să știi. Corect. Corect, așa Da, este. Inspire-ul nu mai. Inspire-ul este old school, e deja tehnologie veche și transmisia e mai slabă decât la mini. Sorry. Da, dar poate să care chestii mai grele. Am văzut și Ronin-ul ăla mare, stabilizatorul, și Inspire-ul se vând la SH la prețul de nimic pentru că sunt super outdated. Așa este, așa este. Hai să mergem mai departe pentru că avem în sfârșit o lansare mult așteptată. După 4 ani, 3 ani, avem un refresh pentru iPad mini. Este tableta preferată de, nu de copii, ci de piloții de pe avioane. V-am mai povestit chestia asta. Dacă vă uitați un pic cu atenție prin cockpiturile avioanelor, o să vedeți că de foarte multe ori piloții au așa ceva. Și-au găsit o nișă, deși eu cred că era o tabletă foarte utilă, mai ales, vă spuneam, pentru copii sau pentru on the go. Însă iPad mini în sfârșit a primit un refresh. Am probleme totuși să descoper ce este cu adevărat revoluționar în afară de conectorul USB-C. Un procesor un pic mai nou, un pic mai multă accelerație grafică, dar nu are high refresh rate. Nu pot să cred că poți face așa ceva în 2024. O tabletă de 2,3 inch cu Liquid Retina display, care are True Tone, P3 White Color, Ultra Low Reflectivity, ca să să nu se reflecte soarele. 128 de giga de stocare. Pleacă de la 128 de GB de stocare și de la $500 și 256 și tot de la $500 pleacă, nu? și asta e 12,3, high refresh rate, 12 GB, așa. 4 culori va avea, ok. Hai să fim realiști acum, lasă culorile. Ai zis deja ce contează, mergem mai departe? Nu, hai să le spunem oamenilor pe care interesează, pentru că sunt oameni care apreciază segmentul ăsta și mie întotdeauna mi-a plăcut tableta lor. Da, iPad dar mini. Am un iPad mini în geantă. Au rămas foarte mult în urmă. Îmi pare rău. E momentul ca Apple să own is shit și să-și pună George, I'm sorry, uite-te la tableta aia un pic. Zici că adică e același preț ca aia? Vrei să spui? Mă, tableta asta, uite-te cât de subțire este. Da, dar... Nu trebuie decât să-i mărească ecranul în interiorul chestiei astea și să ne dea high refresh rate, pentru că putere de procesare are. Au trecut 4 ani de zile de când avem high refresh rate pe iPhone. Cât mai durează când ne țin în chestia asta cu Păi să-ți vândă un iPad Pro, dar nu există un iPad Pro pe 8 inch. Mie îmi place chestia asta, mai ales că eu o folosesc pe post de prompter, apropo. Este singurul lucru care mă deranjează cu adevărat la Apple. Că, ok, prețul e al lor, ecosistemul e al lor, îl înțeleg, funcționează. Bă, da, ați rămas atât de în urmă la capitolul ăsta față de ceilalți, față de toți Procesor ceilalți. Hexa-core cu 30% mai multă performanță. Există laptopuri de 3000 de lei care au high refresh rate. Au arătat îmbunătățiri pe GPU pentru toate tipurile de jocuri, dar cum să faci gaming în 60 de Hz? În 2024. Candy Crush nu ai nevoie de mai mult, realist vorbind. Suportă Apple Pencil și toate suite de aplicații, inclusiv Apple Intelligence, were available. Nu este available încă, mai așteptați. Da. Are și o cameră din aia pe care poți să faci center stage. Nu, pur și simplu Apple acum profită de bunăvoința celor care sunt în ecosistemul respectiv și... Eu nu cred că îi mai costă mai mult de $80 să facă tableta asta cu totul. Eu nu cred că îi costă mai mult de $5 să pună high refresh rate pe display-urile alea, că toate sunt de generație nouă. Procesorul și display-ul și GPU-ul toate suportă. Da. Asta este singura chestie care ne reține să recomandăm tableta asta, care încă nu are. iPad mini întotdeauna a fost cea mai mișto tabletă mică. Și high refresh rate-ul contează și mai mult pe măsură ce mărești diagonala display-ului. Corect. Galaxy Z Fold Special Edition Launch Date. Avem o dată de lansare pentru un special edition, un SE pentru Fold. Da, pentru Fold. Care cel mai probabil o să fie o variantă de anul trecut
cu un procesor un pic mai slăbuț față de varianta... Adică un Fold 4? Un Fold Fan Edition, nu? Okay. Special Edition, Fan Edition, o chestie de genul ăsta. Dar de ce sunt să ții un Fold 5? Pentru că e foarte scump. 5-ul? 5-ul nu e scump. Pentru 4? că 6 este scump, 4... Da, dar una e să iei SH, una e să iei nou. Da. Producătorul vrea să îți vândă dispozitive noi. Ok. Z6 încă este la un preț foarte mare, e peste 8.000 de lei. Așteptăm niște îmbunătățiri față de Fold 6 care pliat are 12,1 mm cu un sfert mai gros decât ăsta. Problema nu este asta, problema este bateria. Probleme de baterie și un ecran principal, ecranul exterior prea mic. Bateria e prea mică, nu e o problemă. Bateria, ci este problema faptul că e prea mică. Încă ai 4.000 de miliamperi, când poți să bagi 5.000 pe ăla. Ok. 4.000 e puțin. 4.000 este Mi-a zis puțin. și mie un prieten zilele trecute că este singurul deterrent ca să-și cumpere acel telefon. Deci omul ar fi vrut să dea 1.000 și ceva de 1.000, aproape 800 de euro pe acel telefon, dar nu poate. Nu, știind că doar baterie de 4.000 nu poate. Da, și asta este o problemă, pentru că atunci când ai o baterie de 4.000, dacă tu ești într-adevăr un tip productiv și ești tot timpul în mișcare, Da, o să fii vei ajunge tentat foarte des la priză. tot timpul să stai cu ecranul ăsta deschis, cu ăla mare, pentru că ăla mare e important. Și când știi că telefonul se încarcă la 25 de W, nu prea mai e chef. Problema cea mai mare este că o baterie mai mică o să însemne mult mai multe cicluri de încărcare și o uzură mai rapidă a bateriei. O să cedeze bateria mult înaintea ecranului și vei ajunge la probleme. 25 de W. Și se încarcă pe cablu la 25 de W? Da, alții care au rămas în urmă. 66. Ați fost pionieri, mă băieți, și voi și Apple. Da. Multe chestii. Trebuie să o spunem pe șleau, suntem fanii mărcilor Apple, Samsung și așa mai departe, le-am și folosit Ați văzut și device-urile. voi cât timp am ținut. Nu mai am avem tras de Samsung pe telefonul. masă niciunul dintre noi. Ați văzut cât timp am tras de telefonul ăla? Da, 4 ani, cred că? exact. Bine, hai să mergem mai departe. Hai să mergem la Google, pentru că avem niște update-uri în legătură cu chestia aia cu AI-ul, care ar trebui să te protejeze în cazul în care cineva îți fură telefonul. Și am observat o chestie similară și la Apple. Cum funcționează pe Pixel, Radu? Deci treaba asta ar trebui să îți detecteze în momentul în care se fură telefonul tău și să ți-l poți închide oricum de la distanță, lucru pe care poți să-l faci acum, și să se detecteze, nu știu, ca și giroscopul împreună cu locația și împreună cu stilul tău de utilizare a telefonului, ce faci pe el sau ce vrei să faci, să se blocheze complet și eventual să se poată șterge remote informațiile de pe el. Deci dacă cineva îți fură telefonul din mână și încearcă să-ți găsească pattern-ul sau PIN-ul, telefonul se va bloca automat și va detecta că probabil a fost furat. O să încerce să comunice cu ceasul tău, cu contul tău, să-ți trimită notificări pe contul tău. Dacă tu nu răspunzi la ele, cel mai probabil telefonul nu mai e în mâna ta, deci loc. Ok. Foarte tare. Mi se pare că și Gemini începe să avanseze, să știi. În ultima săptămână am folosit de câteva ori Google Gemini 1.5 într-o versiune mai nouă. Google vine din urmă la mai multe chestii și sper să vedem mai multe lucruri, inclusiv Android 15, care în sfârșit ar trebui să apară pe device-urile Pixel. Teoretic, Android 15 ar trebui să vină cu acel mult update pe care l-a așteptat toată lumea, dar la un moment dat cred că am uitat de el și ne-am băgat picioarele, adică să fie integrare și pe Android cu camera de la Instagram sau de la TikTok. La un moment dat nu ne-a mai păsat și am început să filmăm cu DSLR-uri, clipurile de social media și am zis că ne facem treaba. Până la urmă tot la camera ajung, știi? Exact. Teoretic, ar trebui să nu existe diferențe, practic vom vedea. Adică să poți filma și pe telefonul cu Android, în cazul de față pixelurile, direct cu camera Instagramului, din aplicație. În paralel sunt și pe un Pixel 9 Pro XL pe care îl folosesc în anduranță și abia aștept să vină Android 15 ca să-i fac review definitiv. Și aș vrea să aud de la voi ce ați vrea să aflați despre device-ul ăsta, pentru că este superb în continuare. Eu în primul clip despre el am spus că îmi dă vibe-ul ăla de premium, știi, ca și cum ar fi un iPhone cu Android. Sunt tare curios ce vine mai bine după ce o să primească Android 15. Da, Pixel a reușit foarte, foarte bine să integreze interfața, UX-ul, cu hardware-ul în așa fel încât să nu ai niciun fel de sacadări, de lag, de întârzieri, de probleme cu aplicațiile, lucruri la care încă se mai chinuie dezvoltatorii de aplicații, să zicem, terțe, de producătorii de aplicații terțe. Ok.
Avem pentru voi și un leak în legătură cu iPhone 17. Deja puteți să vorbim de generația următoare, pentru că asta nu mai rupe norii. Întreaga gamă de iPhone 16 de anul ăsta, știți că a venit cu mult mai mult giga de RAM, vreo 8 față de generațiile anterioare. Asta pentru a rula Apple Intelligence. 2 în plus. De anul viitor însă, se pare că Apple se gândește să mai facă un upgrade la memoria asta și să ajungă aproape în rând cu ceilalți, adică să urce la 12 GB de RAM. Așa că mitul acela al optimizărilor extraordinare de la Apple începe să pice și el, pentru că și sistemul lor are nevoie din ce în ce mai multă memorie RAM. Partea de inteligență artificială rulată pe device-uri are nevoie de RAM, pentru că tot contextul acela, toate fișierele care trebuie râșnite local, n-ar putea să stea pe stocarea de lungă durată și atunci ai nevoie de memorie rapidă pe device-ul tău. Dar despre asta se vorbește în momentul ăsta. Asta am avut să vă spunem. O scuză bună încă o dată să punem pe thumbnail. Da. Ce mai e nou pe YouTube? Am văzut că au apărut niște chestii interesante. Da. YouTube primește un playback un pic mai precis, Așa. controle de viteză și un timer ca să se oprească automat când te ia somn. Adică să nu curgă la nesfârșit? Da. Anyway, apropo, în ultima săptămână am mai postat un clip, că tot am ajuns pe YouTube. Trebuie să mai aruncați o privire pe canal, nu doar pentru Curiosity și GDLCC. Am vorbit despre Starship, dar ajungem și acolo, apropo. V-am mai povestit aici că partea asta de inteligență artificială o să aibă nevoie de atât de multă energie încât va consuma cam cât o țară medie mare. Și în bătălia asta pentru energie, pentru că odată ce vor reuși cei de la Nvidia să livreze toate plăcile care stau la rând să se livreze, toată lumea o să alerge după energie ieftină. Și cea mai ieftină energie pe care să o poți consuma constant este nucleară. Da, la nivel macro. În cantități foarte mari. În cantități extrem de mari. Google are nevoie, în primul rând, de energia asta ca să-și alimenteze Gemini și restul cercetărilor pe inteligență artificială. Apropo de chestia asta, făcusem un test cu OpenAI și le-am întrebat direct. Dacă plătesc la tine, îmi dai tot textul așa cum ți l-am cerut? Și mi-a zis că nu, ChatGPT nu face diferențiere. Am plătit în secunda următoare pe alt cont și ca să vezi, am primit tot textul. E chestie de limitări, pur și simplu. Deci dacă nu plătești și ești pe gratis, te poți aștepta să ai rezultate foarte slabe, pentru că foarte multă lume folosește și curentul costă. Nu doar curentul costă și puterea de procesare, toate lucrurile astea. Tocmai de aceea, când vorbim despre viitorul inteligenței artificiale, bătălia nu este doar la plăci, pentru că tehnologia algoritmii cam sunt scriși, deci mai trebuie doar parte de antrenament și evoluția se va întâmpla. Deci dacă va fi nevoie de energie. Dacă cumva vecinul tău are foarte multe panouri solare, să știi că s-ar putea să nu fie pentru minat. Exact. Nu mai e cazul. Dar Google este așadar o companie care adaugă uzine nucleare pentru a-și mări portofoliu, deci nu va mai fi doar o companie de tehnologie, va fi și o companie de energie. Compania a intrat în parteneriat cu un gigant în domeniul ăsta, Kairos Power se numesc, și va finanța construirea a 7 reactoare nucleare astea mai mici. Că există și reactoare nucleare modulare sau mai mici în Statele Unite. E primul acord de acest tip și se pare că prima fabrică de acest fel va fi pornită suficient de repede, pentru că știam că durează de obicei un deceniu. În 2030 vor avea deja energie din ea. Astea micuțe se pot ridica mult mai repede. Exact. Alte reactoare vor fi pornite până în 2035. În total, deal-ul este pentru 500 de megawatts de electricitate pentru a alimenta operațiunile de inteligență artificială. Dintr-un motiv foarte simplu. Acum când dai un Google, și tot mai mulți oameni se plâng apropo de calitatea rezultatelor pe care le primești când dai un Google zilele astea, nu știu ce se întâmplă. În momentul în care vrei să dai aceeași căutare cu Perplexity, cu ChatGPT, cu Google Gemini, cu Claude sau cu alții, consumul energetic este de cel puțin 10 ori mai mare pentru fiecare query. Și atunci vei avea nevoie de energia asta ieftină în bandă, adică multă. Dacă vreți să aprofundați subiectul ăsta cu energia și de ce este importantă energia nucleară, am avut aici un IGDLCC foarte bun cu Răzvan Nicolescu. Căutați-l pe canal, vă va ajuta să înțelegeți de ce energia nucleară este bună, dar și ea în cele din urmă va fi bătută de energiile regenerabile. 46 de milioane de dolari au pierdut bărbații din Asia pentru că au picat în plasa deepfake-ului și a romantismului online. Practic au fost păcăliți cu inteligența artificială de către femei care nu există. Și au fost create pe computer. Nu cred asta. AI.
Ba da. O grupare din Hong Kong a utilizat deepfake-uri pentru a păcăli bărbați din Asia în cadrul unei scrocherii romantice. Suspecții educați în tehnologie și media digitală au creat o platformă falsă de criptomonede unde victimele erau convinse să investească. Frauda începea cu mesaj text, continuând cu relații online construite strategic. Poliția a arestat 27 de persoane, iar în urma raidului au fost recuperate telefoane, bani și obiecte de lux. Ți-am povestit că și eu am fost targetat așa? Pe mine mă sună cineva în fiecare zi din altă țară. Sunt atât de popular. Nu doar apelurile. Deci nu, ca să nu... Stai un pic. Tu știi cum este să ai telefonul tău, să te ții în agenda ta și să zici, bă, da, pe mine m-au sunat 2 oameni astăzi, de fapt ai 4 apeluri în fiecare zi? Că deja am trebuit să le trec la bloc. Adică ce vine din altă țară este pe bloc automat. Vă recomand să faceți voi chestia asta. Nu știu unde a ajuns numărul meu. În ce bază de date? Că eu în ultimul an de zile eu doar m-am dezabonat de la chestii, nu mai abonat la nimic. Nasol. Ajută totuși să ai numărul de telefon pe business. Pe exemplu, eu l-am pe firmă și nu prea primesc din astea. Și când mă mai caută, spre exemplu, bună ziua, am sunat de la... De unde aveți numărul meu? Dintr-o bază de date ne-a fost nu știu ce. Ok, vă rog să mă ștergeți. Dar nu, dar sunt numere de altă țară, deci nici nu mai răspund, nici mai bat capul. Ce vezi, okay. Vorbesc cu unul care vorbește pocit engleza și nu vrea să se lase bătut? Yes. Da, atenție mare că încep să fie chestii de genul ăsta și apropo, mai mult de 90% din schemurile romantice sau financiare nu sunt niciodată divulgate. Cei care sunt păcăliți nu se dau de gol de rușine. Păi exact, sunt atât de singuri și fac atât de multe greșeli pe banii lor, încât nu o să spună la alții, bă, m-a păcălit unul pe internet. Să-i trimit bani cu deepfake. Exact. Bun, mergem mai departe la Adobe, care... Pentru a mai ține oamenii în ecosistemul lor, lansează niște tool-uri de AI care ar trebui să construiască scene 3D, să facă text animat și chestiile care nu sunt importante din cadru să dispară, mai ales pentru cei care montează nunți, habar n-am, să dispară musafirie, nu știu. E ceva aici care bate Canva? Am primit mail de la Canva săptămâna asta, apropo, că nu vor mai majora prețurile alea atât de mult pe cât au zis inițial. Cei care au conturi plătite deja vor rămâne cu abonamentele alea ieftine dinainte. Ziceau din decembrie că fac. Încercați Adobe Express, în primul rând. Și acum nu le fac reclamă că ne-au dat bani, că nu ne-au dat niciun bani. Până la urmă, noi le-am dat bani de ani de zile. Dar încercați Adobe Express pentru că au o chestie foarte mișto aici la AI, care se numește Animate from Audio, unde poți face desene animate. Îți uploadezi clipul tău sau vocea ta și ai caracterele aici. Vai, nu cred. Cu enhanced speech și pur și simplu trebuie să pui 2 minute sau 1 giga așa, îți pui clipul tău și ți-ai făcut un omuleț care vorbește. Putem în loc de B să scriem GB pe el, pe roboțelul ăla? Nu poți să scrii nimic pe el. Doar vorbește? Da, doar vorbește. Nu poți să-l modifici momentan. Dar e foarte ușor de făcut și fun. Ok. Nice. Sunt câteva chestii mișto pe aici și sunt adevăr pe zona asta de editare, de create. Aici, uite, partea de social media e foarte interesantă pentru cineva care nu se primește. Poți să pricepe, care n-a făcut chestia asta. Poți să faci video direct în browser și să adaugi orice informații vrei. Uh-huh. Și gratis. De-aia zic că să-l încercați. Am intrat deja pe partea de AI, nimic nu ne mai poate opri și în bătălia pentru cel mai bun AI intră mai nou și... Alibaba. Să treacă CFR-ul. Deci, apropo, dacă mai auziți din când în când câte un tren pe fundal, câte o sirenă, știți de ce auziți câte o sirenă? Pentru că CFR Infrastructură, compania care administrează căile ferate... Ăștia n-au garduri, ar trebui să le ai de la sectorul 4. Dacă aș fi în sectorul 4, probabil ar veni Daniel Băluță să le facă cu bani de la guvern. Ideea care e? Atunci când tu ai cale ferată prin oraș, ești obligat să ai gard la ea. Da. CFR-ul nu are garduri la căile ferate care trec prin sectorul 1. E scump. Nu își pun gardul și atunci mecanicii, ca să nu facă accidente, trag sirenele de fiecare în curbă. Și noi suntem aproape de o curbă în sectorul 1, lângă un spital. Nu suntem doar noi deranjați de sirenele lor, lângă se nasc copii în fiecare zi și mamele aud sirene în timp ce dau acolo. Așa, mergem mai departe. Alibaba vrea să se ia la trântă cu Google pe partea de inteligență artificială. Cred că reușește. Pentru traducere cu AI. Adică, ce au reușit? Avem vreun demo? Au arătat mai multe demo-uri pe platforma lor. Ideea e că modelul care se numește Qwen suportă 15 limbi, de la arabică, de la chineză, japoneză, coreană, germană, italiană, franceză, engleză și așa mai departe, care poate să traducă în timp real pagini
și chiar și video. Așadar, ceea ce au lansat ei sunt mai degrabă nu 1, ci 100 de modele de inteligență artificială optimizate pentru text to video. De e-commerce online. Ei vor să convertească rapid pe platforma respectivă în timp real, dacă tu intri din altă țară, să poți să vezi contentul de pe Alibaba.com și de pe site-urile afiliate în limba nativă, la fel și review-urile de video. Foarte tare chestia asta. Și plus că partea de generare e aia și să gândește că devine foarte ușor să postezi un singur produs și acela să se propage în toate țările posibile pe site-ul tău care e internațional. Ar fi interesant să vedem dacă am putea folosi Qwen 2.5, cum se numește, să facem Curiosity accesibil tuturor oamenilor de pe toată planeta, inclusiv în cele 300 de dialecte diferite din India. Nu, că ăștia nu l-au băgat pentru uz public. E doar pentru ei. E pentru comerț. Da, partea proastă este că o să avem o invazie de reclame făcute în limba nativă, care o să pară și mai realiste de la toate site-urile care vând prostii. Yes. Bun, hai să mergem mai departe, pentru că unul dintre liderii din inteligența artificială, nu ne așteptam să zicem chestia asta în 2024, începe să devină repede și sigur Meta, care au anunțat în evenimentul lor un produs nou de la AMD. Vorbim despre un Instinct MI300X pentru procesare de inteligență artificială. În sfârșit AMD-ul intră în jocul ăsta un pic mai serios. Bine, ei practic au o soluție care funcționează pentru AMD și una pentru Nvidia. Okay. Soluțiile de AI. Deci le-au optimizat inteligența artificială ca să lucreze pe ambele platforme, pentru că și AMD în spate face foarte multe plăci grafice. Bine, el are oricum experiență de miniaturizare cu PlayStation-urile și cu toate consolele care sunt pe AMD. Și AMD-ul, din câte știu, în ultima vreme a zis că nu o să mai concureze cu Nvidia la plăcile grafice de consumer, pentru că se orientează și el către zona asta. Okay. Bine, până la urmă, dacă nu știați, CEO de la Nvidia cu cel de la AMD sunt veri. Nu cred. Adică e o relație strânsă între ei. De concurență. Da, exact. Mă uitam un pic la niște imagini din evenimentul în care au prezentat soluțiile lor cei de la Meta și pentru Nvidia GB200 Catalina, cum se numește, folosit la Meta. Tu vezi ce scrie acolo sub Catalina? Sub Catalina? Scrie ORV3 High Power Rack Supporting 140 de kW. Pe un rack. Pe un rack, da. 140 de kW pe un rack. Pentru că multe plăci grafice. Dar ai văzut ce scrie aici în ultimul slide? Ia uite cum e aici cu switch-urile. Ce scrie aici? Ethernet to the GPUs. Au reușit să facă rețea care să ducă direct către GPU-uri. Vor să folosească clustere întregi, noduri întregi de GPU-uri, care să nu mai treacă prin procesor, să fie administrate dintr-un singur loc. Asta este și secretul operațiunii pe care a făcut Elon Musk. Jason Huang a povestit că a fost uluit și el de cât de repede s-a putut mișca și toată rețelistica din centrul Tesla de procesare de inteligență artificială este pe fibră optică. Care se duce direct către plăcile grafice. Deci, practic, ei au acolo dulapuri întregi de plăci grafice care sunt controlate din altă parte de un procesor. Exact. Și poți să le dai ca și cum ai dat către un singur procesor, că asta este șmecheria în momentul în care le conectezi atât de bine. Singura chestie este să te ține factura la curent. 100 de gigabits pe secundă acolo. Multe, da. Și ar putea fi niște terabiți. Oricum, la cât de multe informații colectează în momentul ăsta Tesla de pe mașinile lor, mașina mea, când e parcată acasă, stă pe un AP pe care am monitorizare, știi? Și m-am uitat, plimbă niște giga în anumite zile. 32 de giga Excel pe secundă. Iată. Pentru PCI Express 5.0. Enorm. Google Shopping o să schimbe puțin, o să se transforme și el un pic așa. Pe scurt, ce nu scrie în articol aici, ce nu scrie în articolul ăsta, dar o să găsești pe anumite forumuri, este că Google Shopping se adaptează cu ajutorul inteligenței artificiale, care poate face, bineînțeles, recunoaștere de voce, lucrurile pe care le spui tu în momentul de față despre papuși de casă, papuși de casă, papuși de casă, papuși de casă, papuși de casă. Vai, Radu. Am băgat pisica în curte, ca să zic așa. Okay. Dacă îți apare reclame la papuși de casă în următoarele ore, să știi că e din cauza că noi am spus aici papuși de casă de mai multe ori. Papuși de casă, șlapi? Șlapi, da. Șlap. Exact.
Chestia asta o să fie foarte agresivă, mai ales că oamenii vor să-și vândă produsele, iar lucrurile astea sunt ușor de controlat prin bugetul pe care tu îl bagi pe Google. Ok. Vor folosi așadar aceste AI pentru a asista... Pentru a oferi produse relevante și opțiuni personalizate. Bla, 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 bla. Exact, ziceam mai devreme. Faza care este cu Google Shopping, că dacă scrii papuci de casă în momentul ăsta pe Google, papuci... De casă... Stai că eu am scris papuci și mi-a găsit. În caz că nu v-ați prins, telefonul vostru ascultă și l-aveți lângă voi. Exact, și practic voi veți primi acum reclame la... Papuci de casă. Și dacă deschizi, o să vezi că ai reclamă de la Klarna, Google, Must Have, Big Shopper, Klarna, Google. Și dacă scrollezi, tot așa. Și ce au reușit să facă cei de la Google? Au reușit să facă o chestie care să uniformizeze puțin treaba asta, cu review-uri, cu tot felul de chestii și când dai click pe unul dintre produsele astea, o să te duci pe... magazinul respectiv, care, ce să vezi, de foarte multe ori are text în limba română, după care descoperi că depozit Polonia, expediere chiar și în 24 de ore, în realitate vine 3 zile, dar polonezii sunt foarte activi la noi. Am cumpărat corpuri de iluminat, eu credeam că îmi cumpăr din România. Nu polonezii vând, la ei sunt depozitele, pentru că sunt în centrul Europei și pleacă așa de la ei. Nu. Există un magazin, spre exemplu, de unde am cumpărat corpuri de iluminat, câteva din ele, da? Uite, asta spre exemplu. Zi tu, de unde este ăsta? Crezi că e din România, dar de fapt nu e din România. El are un operator care vorbește limba română pe el. Toată operațiunea vine din altă țară. Polonia are 7,35 de milioane de metri pătrați de depozitare. Acolo e și Amazonul, și Alibaba-ul și toată China posibilă vine din Polonia. Ce nu încape să duce la nemți. Dar uite, sunt taxele mai mari. De fapt, asta e Polonia, Prașca? E depozitul. Nu, operatorul magazinului virtual și manager responsabil de acest site. Deci, magazinul ăsta te uiți pe el, ai un număr de telefon fix din România, 369, mi se pare că e din Covasna, dacă nu greșesc. Așa. Da? Intri pe el, corpuri de iluminat, bla, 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 da? Du-te la contact. Dacă te la contact, aveți nevoie de ajutor, vă stăm la dispoziție la număr de telefon, adresă de e-mail, ceva cu .ro, după care formulare de contact, după care adresa pentru reclamații returnări este de la o firmă din Dragomireș Deal, care, apropo, este tot un curier din Polonia care și-a deschis o operațiune în România, se numește Pacheta. Dacă ați primit chestii de pe Pacheta, polonezii au intrat în România. Da? Bravo lor. Bravo lor. Bravo lor. E nevoie de un pic de competiție. Deci, ai adresa de retur. Este disponibil în 25 de țări europene. Pam, pam. După care te duci jos de tot și uite aici. Operatorul magazinului virtual și manager responsabil de este Donoci SRO, Prașca, Blansko, dar măcar nu zice țara. Păi, da. Da? Da. Ideea următoare. Sunt foarte multe magazine care își fac fulfillment-ul în Polonia prin site-urile mari, cum este, de exemplu, și EMAG-ul și Amazonul. Și da, polonezii, într-adevăr, sunt foarte buni la a deschide shop-uri online și a ajuta pe ceilalți care sunt în afara Europei să își facă traducerea site-urilor. Că acum dacă te intri pe AliExpress și pe Alibaba și pe Temu și pe așa, și alea sunt în limba română. Da. Și sunt destul de corect scrise. Și produsele sunt de bună calitate, livrarea a fost corectă, n-am nimic ce să le reproșez. Aici la site-ul ăsta. La site-ul ăsta, da. Că noi vorbeam de mai multe site-uri. Corect. Polonezii sunt foarte antreprenoriali și ei. Bravo lor! Și am descoperit cu ocazia asta că magazinul ăsta e de 7 ani pe piața românească. Mi-a fost recomandat de arhitect. Da. Pentru că au pe stoc, cel mai probabil, nu? Asta exact, e singurul pentru motiv. că au pe stoc în cauți. Nu te poți să aștepți o grămadă. Părinții au dat în judecată o școală din Massachusetts pentru că fiul lor a fost pedepsit că a folosit inteligența artificială ca să-și creeze, să-și facă temele. Și nu era adevărat? Ba da. Și? Care e problema? Părinții au recunoscut că fiul lor a folosit inteligența artificială pentru a ajuta la cercetarea pentru o lucrare de istorie, dar nu pentru a scrie lucrarea în sine. Încă o dată vedem cât de mult își doresc unii părinți să-și vadă copiii câștigând, indiferent de mijloace. Nu sunt toți așa, dar sunt destui. Da. Pe de altă parte, nimănui nu-i place să facă teme. După ce stai 6-8 ore la școală, nu mai e chef să mai stai 2 ore să mai faci temele, nu? Așa, și? Asta înseamnă că ți-a pus să furi? Fiecare are dreptul la opinie, nu? Da, e nasol să furi,
dar te poți inspira, că până la urmă dacă ai... Deja AI nu mai poți să consider că este o chestie de hoție, ci este unealtă. Dacă te ajută în documentare, e ok. Dacă nu a dat copy-paste la cercetare, problema care este că oamenii s-au dus într-o instanță federală și familia susține că adolescentul ar suferi un prejudiciu ireparabil ca urmare a incidentului, pentru că el a aplicat la colegii și universități de elită. Acum se deranjează că a fost prins, că el vreau să ajungă la o universitate șmecheră, dar acolo ce o să facă? O să stea cu casca în ureche o să devină prim-ministru, senator, de-astea. Că s-a mai întâmplat și în alte țări. Da. În urma incidentului, i s-a interzis introducerea în Societatea Națională de Onoare, susține dosarul. Hai să trecem la următoarea, că mi-e interesantă. Hai. New York Times i-a trimis lui Perplexity un cease and desist Pentru utilizarea de content. Utilizarea de content. Perplexity este cumva un agregator de site-uri care atunci când cauți un rezultat, un agent care când cauți o știre, un rezultat, o să-ți dea mai multe variante cu linkuri către acele site-uri, dar o să-ți facă și el un rezumat. Practic, New York Times consideră că el a făcut rezumat la articolele lor și oamenii nu mai intră pe New York Times și nu mai plătesc abonamentul la Nu e chiar așa, pentru că cei de la Perplexity dau sursa. Este similar cu ce se întâmplă și pe Google. Dau sursa, dar îi fac rezumatul ăla înainte, care e destul de consistent ca să-ți faci idee deja despre ce se întâmplă acolo. Și oamenii, într-adevăr, nu o să mai fie tentați să intre pe site-ul principal. Că și eu rămân de multe ori în Perplexity, nu mai ies din el. Așa, eu ies pentru că vreau să mă duc până la sursă. Perplexity nu are întotdeauna toate răspunsurile corecte. Nu, dar îți dă 5-6 surse și e suficient. Spre exemplu, l-am întrebat dacă poți să ies din pilonul 2 și nu știa că poți să ies din pilonul 2. Chestii de astea, serios, acum nici funcționarii din România nu știu chestiile astea. Da, dar pe mine mă interesează pentru că a dat Andrei Brătucu pe internet că noi nu o să mai prindem pensia și am vrut să-mi scot banii de la pensie. Păi da. Și ți-ai scos măcar cât ai băgat? Păi nu, că fondul a făcut un randament de vreo 15% în ultimul an. Aha. Și în ceilalți ani? Că e pe minus. Nu, n-a fost pandemie și astea. Bine. Dar vezi dacă poți să-i scoți n-a bătut inflația. Vezi măcar dacă poți să-i scoți pe aia pe care ai băgat. Da, mă gândesc la chestia asta. Nu cred. Am scris la firma unde am pensia privată și mi-a spus că nu este posibil chestia asta, deși eu știu că e legal. Oricum, mă gândesc să documentez chestia asta. Hai să mergem mai departe, pentru că nu putem să dăm știrea asta. Nu? Nu. Ideea e că avem chatbot-uri online care generează imagini cu oameni reali, doar că oamenii nu sunt îmbrăcați și chestia asta stârnește îngrijorarea experților. Wow, am descoperit internetul. V-am mai spus aici că există LLM-uri, boți de inteligență artificială care răspund la orice întrebare deja. Acum avem softuri care creează oameni perfecți, după cum îți dorești tu. Again, suntem în woke society. Și oamenii ăștia n-au nici cea mai vagă idee. Știi meme-urile de pe internet în care se lovesc cu oamenii din anii 80, 90 și din anii 2000? Da. Din 80 nici măcar nu se mișcă, nu-și întorc capul, aia din 2000 se tăvălește pe jur de durere, la aceeași lovitură. Da. Cam așa suntem și la nivel sentimental, pentru că nici măcar n-aveți idee ce porcării umblau pe internet în anii 20 și 2000, când a început internetul și care nu erau deloc cenzurate. Ogriș.com, anyone? Și acum mi se face pielea de găină. Numai la Ogriș. Ai nevoie de psiholog. Pentru cei care au în jur de 40 de ani și au stat pe internet la 20, au trecut pe la psiholog și au povestit despre chestiile astea. Și apropo, dacă vreți să treceți un pic pe la psiholog, dați o căutare pe internet cu Victoria's Secret Show, sau nu știu cum. A fost o chestie săptămâna asta. Show Nu. Show 2024? A avut Show cancelled? Nu. 2020. Acum au avut zilele astea Victoria's Secret Fashion Show. Așa. Hai, dă-i play la ăla de pe ABC News. Asta? Da. Așa, da? Gigi Hadid, Bella Hadid, numai femei una și una. Da? Dar dacă scrollezi un pic... Îmi plac penele, deci îmi plac aripile. Chestia asta o poate să-ți dea oricând inspirație. Toată lumea a fost foarte încântată. Așa. Dă un pic înapoi. Dar... Mai dai. E ceva cu AI? Nu. Ai văzut? Nu. Mai dă. Deci la Victoria's Secret întotdeauna au fost cele mai frumoase femei de pe planetă, da? Așa. După care, data asta au adus și... Sper că, nu știu, o fi adevărat că au adus și un tip care a zis că e femeie? Așa. Incluziune de-astea, știi? Filmele... Mai ales serialele care au un actor din fiecare... Victoria's Secret Woke. Ia să vedem ce găsești dacă de Victoria's Secret Woke. Deci au avut persoane transexuale. Așa.
Și, da, hai să scorlăm, să vedem, hai să deschidem galerie. Mai sus. Adică nu, dă pe oricare în ele. Hai să vedem niște poze. Doamne ajută pentru istoriul meu și pentru ce o să se întâmple în viitor. Așa arată câțiva dintre îngeri, da? Hai să ne... Ai văzut? Dă înapoi. Ok, am citit, n-am văzut, că nu stau să mă uit atât de atent la oameni. Ok, mai dai. Incluziune pe toată linia. Așa. Prima oră după foarte mulți ani că se întoarce show-ul ăsta de prin pandemie nu s-a mai făcut. Da, bun, mergem mai departe. Nu, n-am nicio părere aici. Chiar n-am de gând să mă pronunț. Doar am vrut să vă spun că sunt anumite locuri pe internet unde lumea este turbată pe cel mai recent show, Victoria's Secret. Da, oamenii găsesc orice ca să fie frustrați. Mi s-a părut absolut incredibil lansarea asta. Am uitat de 10 ori la clipul ăsta. De 10 ori doar? În care să văd cum o rachetă ajunge înapoi pe turnul de unde a plecat și ăla își deschide brațele așa ca să o prindă. Vino în casă, hai, ești bine, ești în siguranță. Ia uite-te și tu. I-a luat 7 minute lui Super Heavy Booster să se întoarcă și să fie prins. Ia uite. Deci avem rachete care pleacă de la sol, ajung în spațiu, își lasă încărcătura, cum ar fi oamenii sau marfa, și se întorc înapoi, aterizează și în curând se vor realimenta și pleca mai departe. Într-o oră. Deci, zborul spațial este oficial aici. Vom putea pleca Eu am spus chestia asta pe YouTube. Călătorii. Revoluția spațială a reînceput după o pauză de niște zeci de ani. Da, asta așteptam să văd și astea sunt filmele la science fiction în care vine racheta, se așează frumos, descarcă și pleacă mai departe. Exact. Am făcut un clip despre chestia asta în care am explicat de ce este atât de importantă realizarea asta. Nu a prins cap de afiș, inclusiv pe la toate televiziunile mari, a fost de obicei cam ultima prin jurnal, a fost băgată la curiozități. Noi suntem la Curiosity Podcast, poate că ar fi să începem și noi cu povestea asta. Oamenii nu s-au uitat la science fiction prea mult, n-au înțeles cât de greu este să faci o chestie de genul ăsta, cât de aproape nearly impossible. Da. Eu am urmărit live lansarea și apoi revenirea și apoi inclusiv splashdown-ul Starship în apă. Imaginile astea. Deci uite-te la imaginile astea. Ai plasmă, efectiv. Se face pielea de găină. Chestia asta era pe pământ acum o oră. Uite și tu, vedea planeta și 30 de minute, 50 de minute mai târziu se întoarce înapoi. Se aterizează. Exact. Fascinant. Încă o dată vă încurajez să aruncați o privire la acel clip. Am făcut un clip scurt de 15 minute în care am explicat care e faza cu Super Heavy Booster, de ce este de important și ce cred eu că urmează de pe urma acestei lansări foarte, foarte importante pentru noi toți. N-aș insista mai mult, sunt convins că dacă vă uitați la Curiosity, probabil că ați aflat deja despre chestia asta. Tot săptămâna asta mai avem un eveniment important din spațiu pentru că v-am povestit noi despre sonda Europa Clipper. Misiunea a plecat de pe suprafața Pământului. Proiectul de 5 miliarde, apropo, al celor de la NASA, se va duce să verifice dacă pe Europa, satelitul lui Jupiter, există apă. De ce îi spune clește, farfece, mașină de tuns, lucru strașnic, Clipper? Înseamnă multe chestii. Te-am derutat, scuză. Da. Trebuie să ajungă pe luna lui Jupiter să vadă dacă există apă. Pentru că noi bănuim că dacă are apă, poate să susțină și viața și se pare că există apă lichidă sub calotele alea. Deci o să fie, cum ai zis și tu, un checkpoint, un pit stop pentru navele astea care pleacă de la SpaceX în drumul lor către Marte sau alte planete. Nu ne trebuie decât carbon, hidrogen și oxigen pentru a susține viața, pentru că viața stă în chestiile astea, plus evident azot și altele, dar cel mai important ne trebuie carbon, hidrogen, oxigen și dacă ai apă, vii tu cu carbonul și o rezolvi. Dragi pasageri, vă rugăm să vă puneți centurile, aterizăm facem o scurtă oprire pe Jupiter, pe luna lui Jupiter, ca să alimentăm cu apă și vom pleca mai departe în călătoria noastră către Marte. Exact. Se vor servi snacks-uri și aveți ocazia să priviți Pământul și cealaltă jumătate a galaxiei de pe geam. Vreau să trăiesc momentul când o să aud anunțul ăsta. Da. Apropo, știți că ne pregătim totuși să retragem din activitate Stația Spațială Internațională? În 2030 ar trebui să se întoarcă, cu doar 6 ani care au mai rămas în față. Companiile private se luptă pentru ca propunerile lor de stație spațială să ajungă pe orbita jos a Pământului, unde noi practic păstrăm în funcțiune un laborator planetar.
care în momentul acesta este ținut în activitate, trebuie să spunem, Stația Spațială Internațională nu este deschisă pentru toate țările, ci este operat de NASA, de Statele Unite, împreună cu Agenția Spațială din Canada, Agenția Europeană, Japonia și Rusia. Orice alt astronaut trebuie să ajungă acolo prin invitație, prin tot felul de parteneriate. E multă tehnologie europeană și occidentală acolo. Chinezii au și ei stația lor spațială, dar cam atât. Și acum ne pregătim să o retragem pe asta, pentru că așa că am făcut treaba. Și urmează un congres internațional de aeronautică în Italia, unde companiile de tehnologie își prezintă propunerile lor și avem, spre exemplu, un model propus de o companie care se numește VAST. Da, și acest VAST a propus un Haven 2, practic, știi, Heaven? Nu e Heaven, e Haven. Haven este refugiu? Un fel de refugiu. Un fel de refugiu, da, un fel de purgatoriu, în termenii biblici. Ideea e că asta poate să plece de la un singur modul și se poate aranja sub ce formă vor ei. Asta o să fie primul modul, alimentat cu panouri solare, pot fi puse unul după celălalt, pot fi puse în formă de stea, le pot face cerculeți, probabil, dacă pui foarte multe între ele. Au vrut să o facă modulară. Să vedem dacă le și iese. După care ridici cu Starship modulele astea și faci o stație spațială. Cât de greu poate să fie? Ideea asta de lift către spațiu. Asta mi se pare cea mai relevantă, pentru că o să fie cea mai ieftină chestie dacă reușești să o pun în aplicare, ca să te urci și să cobori din stația spațială. Știi? Să ai un mega lift agățat de pământ. Da, știi că se vorbește de chestia asta de foarte multe vreme, un fir foarte subțire. Eu am avut în Elec IT un specialist venit din Statele Unite acum foarte mulți ani, care căuta matematicieni care să caute punctele de tensiune pentru firul ăsta, pentru a face acest lift. Ziceau că suntem în punctul în care avem toată tehnologia, dar ne mai trebuie calculele pentru cum facem cu firul ăsta. Și cât de agățat este, pentru că trebuie să... Bine, stația spațială oricum poate rămâne pe aceeași poziție, se poate învârti odată. Nu, poate să fie pe orbită geostaționară. Da. Adică pentru lift, știi? E o realitate. Mai e o discuție pe care e și pe public.com, am mai pus și pe The Debrief. Sunt două articole destul de complexe și e o discuție legată de extraterestri. Unul dintre ei mi se pare un general i-a făcut pe anumiți oameni din Congres să se dea de gol legat de un program spațial care se numește Immaculate Constellation. Și discuțiile astea despre asta extraterestri și UFO-uri sunt destul de complexe la momentul respectiv, pentru că există dovezi din ambele părți de la Pentagon și Pentagonul spune că guvernul vorbește prea mult și stă la televizor prea des. Ăștia spun că n-au vrut să spună chestia aia. Încep să se contrazică între ei legat de cât de multe nave și apariții sunt de genul ăsta, cum le strâng ăștia de prin deșert, știi? Da. Vă recomand să citiți articolele astea, că sunt destul de complexe. E pe The Debrief, pe The Debrief, dar pe Public este pe public.news este blogul lui Michael Schellenberger, care este un jurnalist foarte apreciat, care s-a ocupat de mai multe, inclusiv de Twitter Files. Da. A fost unul dintre jurnaliștii care lucra la proiectul ăla și care cercetează. E clar că ne apropiem de un punct în care se va oficializa faptul că am avut pe planeta asta vizite de acest fel și eventual anumite țări să fi folosit tehnologii pe care le-au întâlnit la acești vizitatori. Da. Mi se pare normal. Da. Vă las pe voi să citiți chestia asta pentru că e destul de lunguță și să vă faceți o idee. Între timp, oamenii de știință au descoperit o modalitate în care pot construi corali modificați genetic care să reziste mai bine la temperaturi ridicate, adică la cele 2-3 grade în plus pe care le pot avea oceanele în curând. Bineînțeles, în Newcastle, în Universitatea de Newcastle, și au cultivat selectiv anumite tipuri de corali ca să poată să reziste la temperaturi mai înalte, mai ridicate. Teoretic o diferență de 6 grade în plus. Da. Adică am modificat și coralii după ce am modificat și porumbul și toate celelalte genetic ca să putem să le mai avem în continuare. Exact.
Hai să dăm repede o fugă și pe zona de industrie auto, pentru că după câteva luni în care piața s-a contractat odată cu dispariția multor subvenții prin țările europene mai ales, avem o creștere surprinzătoare cu 30,5% față de luna anterioară în septembrie. E clar că oamenii sunt în continuare interesați de mașini electrice, s-au împăcat cu ideea că nu vor mai primi la fel de multe reduceri și în momentul acesta, spre exemplu, vânzările din China au crescut mai mult decât pe restul planetei, cu aproape încă jumătate, 47,9% și au ajuns la 1,12 milioane de vehicule vândute, ceea ce este spectaculos. Avem creșteri lente la electrice și în SUA și Canada. Asta doar în luna septembrie. Doar la septembrie. Deci doar în luna septembrie în China s-au vândut 1,12 milioane de mașini electrice. E o piață uriașă. O repet. Da. Dar și Europa revine. Avem creștere de 4,2% cu un salt de 24% în Marea Britanie. Deci ne așteptăm ca vânzările de mașini electrice să atingă în 2025 aproape 4 milioane de unități, cu o ușoară scădere față de estimările anterioare, dar totuși, gândiți-vă la chestia asta. În 2025 se vor fi vândut pe planeta asta aproape 4 milioane de mașini care nu vor mai avea țeavă de eșapament. Și asta este o chestie foarte importantă. Și astăzi când am venit la treabă, în bordul mașinii mi-apărea indicele de calitate a aerului 157. Am văzut că te uită la țeava mea de eșapament murdară. Nu, mi-am luat ceva din portbagaj, m-am uitat la țeava ta. Nu mă uit eu în țeava ta, Radu. Apropo de chestia asta, îi felicităm într-un mod ironic pe inginerii de la BMW care au decis că scaunele încălzite electric nu mai sunt obiectul unui abonament lunar, nu mai te plătești abonament lunar ca să te încălzești scaunele, dar s-au gândit ei care ar fi cea mai nefolosită, dar în același timp utilă funcție de pe un BMW nou, de generație nouă, pe care putem să o băgăm sub abonament. Și au zis, a ieșit unul acolo de sub masă care căuta creioanele probabil căzute de la ședința anterioară și a zis suspensia adaptivă. Dacă vrei să funcționeze cu adevărat mișto, trebuie să plătești 27 de euro pe lună. Și toți au zis da. Pentru suspensie adaptivă? Da. Pentru suspensie? Yes. Suspensie, nu. Adaptabilitatea suspensiei. Deci tu ai suspensia, de aia nu o să fie adaptabilă decât dacă plătești abonament? Da. Asta zice BMW acum. Dar el zice că de fapt nu este o opțiune, e cumva o extra opțiune, hardware-ul există pe toate mașinile noi din seria 5 și acum seria 7. Acum știi ce urmează să spun? Eu aș propune să bage pe abonament altceva. Ce? Semnalizarea. Ești funny. Pe bune, dacă ar băga-o pe abonament, ar începe oamenii să o folosească pentru că au plătit pentru ea. Numai ieri am ferit 2 șoferi de BMW care au ieșit fără să asigure și fără să semnalizeze. Deci dacă cumperi... Coincidență? Nu cred. Dacă cumperi un BMW care are suspensie adaptivă de tip M, ca opțiune, o ai. Deci o ai cumpărat-o. Ok. Dar trebuie să o și deblochezi. Da, dacă poți. Avem 3 recomandări de filme interesante. Unul este Enemy. E mai vechiuț, dar este făcut de Denis Villeneuve. Denis Villeneuve? Yes, director. Și Jake Gyllenhaal. Ok. TikTok a început să îmi arate niște recomandări geniale de la capitolul ăsta. Ok. E bunicel filmul, 6,9 pe IMDb. Nu vă spun cu ce este, pentru că este cumva mind-blowing. Campania de la Venom, Ultimul Dans, The Last Dance, scrie la tine acolo în română, este genial. Nu știu dacă ai văzut cu First with Fist, mi se pare cu Timbaland, Okay. Deci s-a integrat foarte mișto. Ați văzut Deci pe social îmi plac media. dialogurile din Venom, ceva grav. Deci abia aștept să văd filmul pentru dialoguri. Au făcut cea mai mișto campanie integrată cu Hot Ones. Vai, nu cred. Deci, și așa este cu fiecare. S-au dus exact pe nișa lor și au creat animație în jurul produsului, în jurul nișei celor cu care au făcut, știi? Caliente! Exact. The cow just makes it worse somehow. Mi-a plăcut. Da. Și oricum, Venom mi-a plăcut de mult. Da, Venom este foarte mișto dacă treci de faza cu dinții. Foarte scurt trebuie să vă mai spunem că, așa, Mai am unul scurt, acum m-a convins draga mea jumătate frumoasă să mă uit la From și... E mișto From? Bă, m-a prins, da. Nu cred. Da. Ți-o spun de pe acum, actorul l-ai văzut, probabil l-ai recunoscut, îți dă vibe-uri de Lost. Adică e
e în zona aia, știi? Ok. Te freacă așa un pic. Dacă nu ești răbdător, mai așteaptă, nu știu, câteva săptămâni ca să apară tot sezonul 3, ca să-l vezi și tu. Ok. Trebuie să vă dau o veste bună însă. Ia zi. La momentul înregistrării noastre, Bitcoin se pregătește să dea cu capul la 70.000. Am mai încercat toată săptămâna asta. Este la 68 în momentul ăsta și arată Place bine. mai mult ăsta. Cum? Place mai mult ăsta. Îți place, dar cred că e bine să vedem și un pic graficul. Am avut o încercare deja la 68. Acum este, vă spuneam, la 67,9. Eu cred că o să încerce la 70 în weekendul ăsta și ETH a mai crescut un pic, altcoin-urile s-au retras un pic. O să vorbim mai mult, evident, live S-au retras un pic. pe criptovineri. Un pic mai... Da, plecaseră bine. SUI pornise foarte puternic, multe proiecte care s-au dus tare. Dar uite Doge ce pompează. Ia de pe Doge. Da, 10%. 10% într-o zi. E clar că intrăm oficial sau dacă intrăm în bull run. Am mai fost niște informații în ultima perioadă că au ieșit foarte mult Bitcoin de pe exchange-uri, apropo. Inclusiv cei de la Multiversix s-au lăudat că s-a cumpărat și s-a scos, multă lume a scos și a scos din exchange-uri, pentru că se pregătește un fel de supply squeeze. Ce înseamnă asta? Că dacă într-adevăr se confirmă faptul că au ieșit atât de mult Bitcoin pe cât se spune din exchange-uri, înseamnă că cei care vor să cumpere nu mai găsesc marfă, este mai puțină marfă și atunci prețul este împins în sus. Dar din nou, poate fi doar wishful thinking, poate să fie hopium, mai multe o să aflăm probabil în acest weekend și până luni seara totul va fi bine. Important e să nu ne lovească între timp un market update de pe canalul Criptovineri al lui Andrei Brătucu. Cum s-au implementat termenii ăstea, wishful thinking, hopium. Da. Deci, da, chestii de-astea. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și astăzi. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Aruncați o privire la linkurile din descriere. Luați-vă gadgeturi de pe Gadget Boutique dacă vă doriți. Membrii noștri văd ca de obicei Curiosity în avans pentru că ne susțin cu abonamentele lor, vrem să le mulțumim în special. Dar până data viitoare să vă fie numai bine!